Ia să vedem, Giulia. Ia să vedem ce facem. Ileana, liniște, că fac un film. Unu, 2, 3, 4, tine mâine, 5, 6, 7, 8, forță. Bine. Hai, Clau, e gata? Da. Oh, uite așa, să luăm cu Clau. Nu, Clau, de greu, de greu. Doi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bravo. Ia, mușchi joache. Wow, ești periculos. Clau, și tu? Ai mușchi repede, mama, de jos. Hai, dă mușchi joache. Tine mâna jos. Într-o parte așa, într-o parte. Mâine jos, așa, stăne mușchi la burtă. Wow. Și apoi în față plin așa, stăne. Wow, Leano. Hai, Clau! Hai, dați mușchia. Dai mai repede, hai, că se termină bateria. Hai, că se termină bateria asta. Periu, dezbracă-te, dă-i jos repede tot. Hai. Hai. Oh, Claudio, stroie. Faceți cu una? Hai! Ia unde-i? Cum faceți? Bine. Bye bye! Bye bye.